Veronica! Deși eu simt victimos pe mine. Băi, nu pot să cred, eu o cunosc pe Veronica în momentul ăsta! Voi ați schimbat niște replici. Da. Nu încerca să băgați, Nu mai vine nimic că nu frumos iese. pe mine. Nu mai iese nimic între mine și Veronica. Stai jos, te rog, Veronica. Stai jos. A avut succes ultima melodie pe care a lansat-o. Veronica e șmecheră, mă, e o șmecheră. Bă, nu vă dați seama, nu e Veronica aici. Ce faci, Veronica? Bine. Ești șmecheră. Da. Bam. Ce-a plecat asta, cum o cheamă? Cine? Viorel. Viorel? Da, e plecat în țările calde. S-a plecat și acum tu cu cine ești? Cu ăsta, Cu cine? cu... Nu știu cum îl cheamă. Cu Rafa? Cu Rafael? Nu. Tu ești singur acum. Singură. Sunt Încă femeie căsătorită. liberă, n-am bărbat. Ești șmecher. Veronica, ai ascultat ultima piesă pe care Jador a lansat-o? Știi, îl urmărești? Nu prea urmăresc, dar... Da, e vrea. Ai devenit curioasă. Da. Nu dați seama că e Veronica. Iubi. Vino cu a Veronica aici. Vino cu a mireasa mea. Vino cu a mireasa, vino. Ia uite, aici eu o cunosc pe Veronica. Aș putea să te... E mai frumoasă. E foarte drăguță, Veronica. Foarte frumoasă. Întâi, doamnă, nu te plouă. Dar nici bine nu te... Da, întâi două nu te plouă, dar nici bine nu stă. Da, doamna Mirela, ce să zic, mi-ați făcut o surpriză, eu am venit aici să mă însor și am sărit-o pe Veronica. Veronica, tu de ce ai venit aici? Cu ce Eu? treabă? Să mă ia la bătaie, vreau. Da. Vrei să mă lași? Nu. Nu era nici la Eu vreau să te văd, Veronica. Da? Hai. Bună. Bună! Ce faci? Bine, dar tu? Eu bine. Ți-a văzut de mine? Da. Și acum te uiți la el? Crezi că este... Eu sunt capabil să primesc orice înjurire din partea ta, Veronica, eu nu mă supăr. Tu poți să mă faci Păi pe eu am fost cea mai campioană. Eu am fost cea mai campioană. Da? Ce pot să spună dacă eu am fost cea mai campioană? Eu nu mai sunt cel mai campion, da. Dacă Veronica e cea mai Urmează să mai campioană. lansezi altă melodie? Da, mai fac altă melodie. Cu cine? Nu v-ați gândit voi doi la o colaborare dacă toți Dar cum sunteți pot cei mai să-mi tari? permit eu să fac o colaborare cu un om care nu cunosc și în România și în Germania? Nu permit să fac eu cu un om, cu un artist atât de mare, atât de cunoscut și care a provocat atât de multă vâlvă la noi în România. Nu e Bine, normal. hai, îmi pare bine că ne-am cunoscut și Mulțumesc, Veronica, că ai venit să mă te cunoști urmărească? și drăguță. să mă urmărești în O continuare. să mă urmăresc și-ți dau și like. Gata. Bun, Batem. te pup. Te pup. După ce a stat de vorbă câteva clipe cu Vulpița, Jador ne-a făcut și câteva dezvăluiri. Sunt fanul ei, practic. Cum este Veronica în realitate? Cum ai simțit-o? Altfel decât la Este un televizor? om simplu și cald. Este un om bun și eu de asta o apreciez că e un om bun. Nu judecăm oamenii după cum par. Acceptați-ne între noi, că ești negru, că ești alb, că ești de la țară. Acceptați-vă între voi. Vă iubesc. Frumos! Frumos, mi-a plăcut. Dar lui Rafa nu cred că i-a plăcut. mi-a plăcut, da, mi-a Că Da, nu ce mai s-a știa, nu mai Dar știa. nu mai știa cum mă cheamă, de băi, unde să Jador. te ia. Păi de ce? Te cunoaște? Adică știe de tine? Ce zici Dar ne tu? cunoaștem bine, adică noi am fost la o emisiune împreună. A, nu cred. Păi și Da. de ce a jucat-o? Că tu ești cu ăla, cum îi zice, cum îi zice, cum Și apoi eu i-am Jador, îți transmit și eu ceva felicitări că și tu ai știut să fructifici șansa la momentul tău potrivit și să nu uităm cum ai ajuns tu cunoscut, așa că nu uita de unde ai plecat, frățiorul meu, pentru că lumea știe de unde ai plecat și n-ai cum să spui că nu mă cunoști. Te-ai uitat când veneai la mine și spuneai, Rafael, fă și mie o poză cu telefonul tău, că eu am motorul la seria 2. Ai și un nume Auzi, complicat, Rafaelo, poate Poate nu să-ți ține răspundă minte. chiar acum, că Jador este în legătură directă cu noi. Bună seara, Jador! Ia tași. Salut, frățiorul meu, că am uitat cum mă cheamă. Te salut, Rafael. Ce faci? Uite ce să fac, am intrat aici în direct, m-au sunat oamenii și am zis, toți m-au întâlnit astăzi cu Vulpița. Da. Am zis, domnule, Da, nu frate, trebuie eu să știu că așteptăm acum tu să cunoști ne foarte apucăm multă cu o lume. vorbire cu Vulpița. Mai stai acasă, Jador. Da, mai taci. Jador, eu știu că tu cunoști foarte multă lume, dar n-ai cum să-mi uiți numele. Te-ai făcut că nu știi numele. Ai uitat când eram noi doi acolo și îmi ziceai, fă și mie, frățiorul meu, o poză cu tare, umblam amândoi. Nu uita de unde ai plecat, frățiorul meu. Nu uit, iartă-mă, am avut o mică ezitare, iartă-mă. Am înțeles, mi-am dat seama că poate ai avut o mică pierdere de memorie, dar nu-i problemă, te înțeleg.
Am ce multe Ai și tu multe pe cap, te înțeleg, frățiorul meu, dar Iartă-mă. să nu uităm de unde am plecat, că știi că noi suntem prieteni buni, nu ne-am jignit Dar voi niciodată. nu sunteți amândoi din județul Bacău, voi doi? Ba da, suntem din zonă, da. Deci voi amândoi... De la Bacău el face stânga și merge, eu fac dreapta. Deci din Bacău vă se despart drumurile, dar sunteți din același județ, da? Da. Păi dacă voi, moldovenii și cu Vaslui aici nu vă înțelegeți, Nu, atunci... poate a avut cine? o mică ezitare, da. A, în regulă. Oricum, felicitări că și tu ai știut la rândul tău să fructifici șansa pe care ai avut-o. Mulțumesc. Și succes în continuare, știi că nu Acum port eu. lasă- Deci, Lasă-ne și pe noi. Jador, cum ți se pare, Veronica, pentru că ai spus un lucru care suna așa acum pe final. Oameni, acceptați-o, că-i alb, că-i negru, că-i sărac, că-i bogat, că-i de la țară, că de nu știu unde acceptați-i lângă voi și nu-i judecați după aparențe. Cum ți s-a părut, Veronica? Doamna, eu am fost la rândul meu. Ai uitat cum mă cheamă. Le Ai o analizează. mare Ai relatare. uitat cum mă cheamă? Da, asta n-are nimic. Zi, Jador. E un defect al meu. Am înțeles, n-are nimic. Spune. Iertați-mă. Nu sunt atât de deștept cum par. Dar nici... Viorel, Deci eu, ce spui aici? Că nu, Viorel tot spune. Dar nu Taci, înțelegi, mă, un pic, că înțelegeți. vorbești cu el. Stai un pic, te Ca rog, să mă Jador. înțelegeți. Nu taci. Deci, Eu am făcut o facultate și am fost marginalizat de colegii mei pentru că eram mai turnețel așa. Mereu fetele de care mi-au plăcut m-au făcut mai burnețel așa, și m-au dat la o parte din anumite motive, pentru că sunt de la țară, pentru că sunt mai burnețel, pentru că așa, pentru că n-am bani. Dar te-a întrebat de vulpiță, așa, da. stai că acum, aici ajunge. Spune că a fost... Aici vreau să ajung. Și cum să judec eu un om care, practic, e la fel ca mine, de la țară. Cum să judec eu pe omul ăla? De la aceasta să se ducă, nu știu, în anumite locuri. Pe mine m-a bătut asta ca să mă duc la școală. Păi da, frățiorul meu, dar ai făcut un vlog și râdeai de dansul ei, râdeai de Viorel, râdeai de asta. Da, exact. Știi ce Cum zic? să nu? Păi are un talent deosebit la dans. Vulpița este o dansătoare excelentă. Eu când am văzut... Nu o suci Da, acum. da, am am văzut. leșinat de râs. Așa, ceac-pac. Jador, am Este- văzut că râdeai și de mine cu Maria Constantin când am făcut piesa aia. Nu, Viorel. Cum nu? Eu n-am văzut. Talentul născut, eu recunosc. E Nu, că- eu nu pot să zic nimic. Du-te- despre- Dar nu prea ești serios. Mai Îmi duci și pare mai rău. stai acasă, băiatul meu. Lasă-te de Eu da, că muzică. sunt acasă acum. Sunt acasă. Dar lasă-te de muzică de toți, intrăm noi cu Rafa. Mă las, gata. Lasă, Viorel, că este loc pe planeta Simți, asta Viorel, pentru că toți Jador oamenii. stă în calea piesei, la succesului tău sau de ce? Succesul la Văd că mine și recomand la- să stea Da, păi liniștit. stai acasă, că numai eu cu Rafa trebuie să avem succes. Da, Noi. tu care cu Rafa ați ajuns, de-aia și ajuns la divorț, că nu vrei pe Rafa. Hai mă, Viorele, că toți sunt, nu vedeți cum o dați tot. Da, Bun. acum- Toți suntem în aceeași școală. Ca Viorel. Jador, deocamdată înțeleg că tu ești acum number one în training pe YouTube, da? Hai să Felicitări. mai fi. O să casc. mai bucură-te Felicitări, până- frățiorul meu, dar Mai stai bucură-te. liniștit că venim din urmă. Mulțumesc de Dumnezeu. O să mulțumesc caz. de Dumnezeu că sunt și Du-te mai stai m-a ajutat acasă. să realizez ceva, să pot să-mi câștig pâinea. Felicitări, felicitări, Jador. Felicitări, Jador, și mulțumim pentru cuvintele frumoase pe care le-ai spus. Să avem succes, că până la urmă e loc pentru toată lumea sub soare. Nu trebuie să o luăm Acum știi cum mă în dușmănie cheamă, sau Jador? într-o competiție. Mulțumim tare mult, Jador! Seară frumoasă și mult succes!